Ce avem noi aici? Doi Horseman Reduce. Cred eu că masculi amândoi, dar vom vedea în curând exact. Ce este Reduce? O genă de culoare, sau să-i spunem un modificator de culoare, da? O genă care modifică culoarea. Acești pui, ca și fond, sunt albaștri, da? Albaștri cu dungi, și în plus au gena Reduce, care le modifică culoarea din albastru în această culoare, da? Reduce pigmentul, putem să zicem așa într-o traducere liberă. Hop, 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 hop. Da, ei nu sunt gagii sau roșu dominant, ca și culoare. Sunt gena Reduce pe un porumbel albastru. Doi horsemani de la care am așteptări ca și standard și sper să îi prezint în expoziție. În ideea că mă aștept să aibă un standard cât de cât ridicat. Lucrez cu această genă de culoare de aproximativ 5 ani de zile. 4-5 ani. Poate că chiar 4 ani jumătate. Genă de culoare care am primit-o într-o primăvară pe un mascul care era doar purtător. Adică era un gut închis care purta această genă. Și întâmplător, un alt mascul din acel pachet a fost și el purtător de această genă. Reduce. Spuneam pe un comentariu undeva în urmă cu o săptămână, mă întreba un coleg, Eugen, dacă sunt horseman, că i-ar lua ei și el, și replicam că marfa lui Moșu pentru Moșu, adică sunt făcuți cu un scop ca să cresc calitatea horsemanului care are această culoare spre a-i duce în expoziție. Da, la asta mă refeream și menționam chiar un preț de 600 de lei pe bucată. Bun, nu este o postare de vânzare aceasta, dar vreau să explic. Nu pentru că simt nevoia să mă explic, ci pentru că orice material informativ îi poate ajuta pe alții. Vorbim de o genă de culoare recesivă, da? Recesivă și sex-linkată. Să o luăm cu începutul. Recesiv. Recesiv înseamnă că este nevoie de prezența a 2 cromozomi în ADN-ul porumbelului pentru ca un porumbel să prezinte culoarea, da? Pe penaj, ca gena să se manifeste pe porumbel. Dacă este prezent doar unul din cei 2 cromozomi, atunci culoarea nu se manifestă pe penajul porumbelului. Gena este prezentă, dar ascunsă. Asta înseamnă recesiv. Da? Înseamnă un singur cromozom nu se vede în
coloritul porumbelului, când vorbim de gene de culoare recesive. Și pentru a ajunge la fenotipul genei reduce este nevoie de 2 cromozomi pentru modificarea aceasta a penajului. Atenție la masculi. La masculi este nevoie de 2 cromozomi. Unul să vină de la tată și unul să vină de la mamă. Automat vorbim de 2 păsări care să aibă gena, nu doar de una. Și vă reamintesc, eu am primit gena pe un mascul. De acolo am tot lucrat cu ea și cred eu că am ajuns în acest an să scot mai mult și mai calitativi. Femelele. Pe femelă nu există decât o poziție pentru acest cromozom. Deci femelele au un singur cromozom pentru această genă. Deci automat la un cromozom prezent, care vine de la tată, că este o genă sex-linkată, toate fiicele care primesc de la tată un cromozom de reduce vor avea această culoare. Fiicele, atenție, pentru fiice e nevoie de un singur cromozom care se transmite în exclusivitate de la tată. Mama trimite acest cromozom doar la fii. De aia sper eu că acești 2 fii sau acești 2 pui să fie băieți, masculi. Adică să aibă 2 cromozomi. Prezența celor 2 cromozomi să fie factorul care face să aibă această culoare. Adică ceva mai greu de făcut, să pui 2 cromozomi, și de pe tată și de pe mamă. Bun, înapoi la masculi, da? Care au 2 cromozomi, dar să vorbim și despre cei care au un singur cromozom. Cei care au un singur cromozom la culoarea reduce pot da cromozomul mai departe la fiii lor și pot da fiice reduce. Da? Deci ei pot reproduce fiice care au această culoare. Adică am scos astfel de femele din masculi albaștri. Masculi albaștri care purtau gena reduce. Astfel de masculi albaștri care poartă gena reduce și care este posibil să poarte gena reduce au plecat în acest an de la mine din volieră la foarte mulți colegi. Unul dintre ei este Claudiu din Pitești, Ploiești, zona aceea, nu știu exact acum, care a și publicat niște pui reduce pe grupul de altfel de Columbofilie raptorii. Acelea sunt 2 femele scoase dintr-un mascul albastru primit de la mine, care purta această genă, da? Era heterozigot la reduce, adică avea o singură genă, masculul fiind albastru, pe motiv că o genă nu este suficient ca să coloreze porumbelul. În schimb, acea genă poate fi transmisă la fiicele lui și să iasă reduce, fiicele lui. Bun. Un astfel de porumbel, care este posibil să poarte această genă reduce, el fiind albastru doar, a plecat în urmă cu câteva zile chiar la colegul Eugen, care mă întreba de acești puiuți și căruia îi răspundeam cu prețul de 600 de lei. Acel mascul Eugen pe care l-ai luat de la mine, un albastru, este frate cu mama acestor puiuți, da? Care ea este reduce, și este posibil să-ți poarte această genă și dacă ai noroc,
îți va da fiice reduce cu orice femelă, pentru că pentru fiicele reduce nu contează mama. Ele primesc gena într-o singură doză de la tatăl lor. Dacă, atenție, dacă tatăl poartă această genă. Acest lucru nu știm sigur până nu reușești să reproduci o fiică reduce din acel mascul eugen. Cât despre restul colegilor care au luat masculi albaștri în această primăvară de la mine, toți se trag din astfel de perechi unde tatăl lor era purtător de gena reduce. Toți. Sunt două familii. Am avut două familii de albaștri anul trecut și amândouă mi-au dat fii albaștri exclusiv, da, cu posibilitatea ca unii dintre ei să poarte gena reduce, această genă, care ei mai departe o pot da la toate fiicele lor. Bun. Dacă ați prins diferența sau dacă ați sesizat mențiunea că toți acei masculi albaștri pot reproduce fiice reduce, da, nu am spus nimic de fii. Pentru fii aveți nevoie să îi împerecheați cu o femelă reduce, să vină gena și de la mamă, nu doar de la tată. Și aici intervine complexitatea lucrurilor și motivul pentru care nu aș da acești pui care au fost gândiți pentru mine, pentru voliera mea, pentru acest moment. Dacă vor fi mai mulți, sigur că vor fi mai accesibili, poate. Deocamdată, acesta este un proiect la care se lucrează, cum am spus, de câțiva ani. Dincolo de faptul că acești doi masculi sunt reduce, eu cred că amândoi sunt și indigo. Lucru care nu este ușor vizibil, dar o pun pe marginea faptului că dungile sunt atât de intense pe ei. Vedeți, acest mascul are un început de niște urme, niște umbre de a treia dungă, ceea ce nu este un lucru bun pentru expoziție. Da? Se vede? Nu știu dacă se vede aici. Are niște umbre ca niște solzi, da? Care ar fi a treia dungă, în timp ce acesta are dungile curate, să-i zicem așa. Nu formează a treia dungă, dar la fel, vedeți cât sunt de intense, maronii. Nu sunt foarte deschise. Reduce-ul este poate da dungi foarte, foarte deschise. În schimb, aceștia sunt pigmentate bine dungile și asta mă face pe mine să merg cu gândul la posibilitatea să fie ei și indigo. Tatăl lor este un mascul indigo. L'indigo pe care l-am încercat chiar și la zbor, fără rezultat, în urmă cu vreo 2 ani, cel puțin. L'indigoul, care este și tatălui Suru și automat bunicul lui Indy și al lui Adam. Vedeți cât de relaționate pot fi păsările, atât pe o linie de zbor cât și pe o linie de standard. Da? S-a lucrat cu femele diferite și s-au obținut rezultate diferite. Aici vorbim de doi horsemampuri care sper eu sunt foarte pretențios la standardul lor. Desigur îi cresc de 10 ani. Este pasiunea mea și o pasiune devine un fel de boală. Devii tot mai pretențios cu rezultatele tale și vrei să evoluezi tot mai mult.
De aia spun că sper să se ridice la un standard înalt, astfel încât să îi și expun, să îi expun în expoziție. Nu se vor face, din păcate, până la Naționala României din acest an, la începutul lunii decembrie. Mai sunt exact 3 luni, nu este suficient, dar este foarte posibil ca la începutul anului 2022 să reproduc din ei pui pe care să îi expun la europenele de anul viitor din Polonia. Asta este povestea cu puișorii aceștia Reduce, da? De culoare Reduce, bazat pe modificatorul Reduce, care trebuie să fie prezent în 2 cromozomi și în acest caz cred eu că sunt și indigo. Sper că a înțeles fiecare câte ceva, să vă ajute informațiile astea și să nu vă descurajeze, desigur. Să-i mișcăm un pic. Când se mișcă, îi observi mai bine. S-a așezat. Ăștia sunt bijuteriile mele Horseman. Ar trebui să se mai lungească un pic în aripă. Mi se par un pic scurți amândoi. Dar probabil o vor mai face. E bine că încă nu le au aripile foarte lungi, că zburau de aici. Și nu-i puteam filma. Pe frumușei. Reduced cu indigo. Vă pupă, moșu!